Nu știu, cred că da. Dar gen tu cu cine ești așa mai bun prieten? Din Bradley, gen poate are... Sau gen... Nu știu, nu, e ok. Nu, gen m-am gândit dacă te-ai să-i dai lui Alba ea, știi? Și au BT? Și poți să întrebi pe un băiat? Da, te aud. Păi nu, dar nu sunt panicat, gen filmez acolo ca să fie, știi, încă ceva până de asta. Păi nu, că poți să filmezi pe că nu trebuie. Nu le trebuie să le sar. Pe eu gen am de ce să iau bani pentru că eu gen i-am donat în server. Gen am donat gen pe server. Gen ca să am intrat pe site, am dat la acolo la item shop și de acolo le-am donat. Mereu. Da, accept să fac o afacere ilegală. Nu, doar îmi iau bani with. Adică îmi iau bani temporari. Adică o zi sau 2 zile atât. O să-mi iau. Așa stai pe serverul ăsta. Tot în așteptare. Îmi zice. Da, te aud. Poftim? Al tău? De ce? Ok. 0742 112 321. Da. Repet acest transfer. 121. Da, să dacă merge așa. Da, cu tot cu tax. Confirmă și trimite. Continuare. Ia vezi că ți-am dat acum. Solicitare. Trebuie să mai supărat. Din așteptare, știi? Mie scrie, mie așa-mi scrie. Păi fii atent. Atunci facem, dacă vrei, când îți merge. Dă alea înapoi dacă e. Ok, te aștept. Hai și mă. Ce facem? Hai plecat? Toți rasă, mă, stai să vezi ce să fac eu. Bine. Dai next sau? Ok, ne vedem, să știu. Ok, fă toți morții tăi. Toți morții tăi. Futu-te în gură, Claudele, care mi-ai pus mă să dau cu ăsta? Cu prostul ăla. Să vezi ce-i fac acum, băga mea și până la rasa lui. Dai next sau ai bani în 3 minute? Alege. Da, mă, mi-a plecat cu ele. Bine, mi-a plecat cu frizura 7K MD-uri și 25 de euri. Zi, dai sau pa. Alege. 2 secunde. Ai. Bine, stai așa, stai 2 secunde, stai cu aia 2 secunde, stai așa. Stai. Bă, vorbește cu vino la no confă că am ceva să-i dai lui Jawad. Am filmare tot.
Păi nu, că nu vrea nici cu largul, nici cu nimeni, stai liniștit. Ok, până mâine ai bani, te pup. Jos ai. Ok, până mâine ai bani. Păi eu nu iau bani cu aia. Ce-ți apă, mă? Vino Discord și îți explic. Păi nu, că am filmat cu aia.